În această cutie se află probabil unul dintre cele mai sexy telefoane mid-range ale anului 2021. Bine, părerile pot fi împărțite, dar criteriul după care am luat decizia să-l numesc cel mai sexy telefon al anului 2021 este faptul că are o grosime de 6,8 mm. Dacă voi mai țineți minte, acum câțiva ani de zile a fost un trend prin care fiecare producător încerca să scoată pe piață cel mai subțire model. Mi-aduc aminte de Allview X1 sau X2 Soul, care avea 5,5 mm grosime. Parcă. Un alt dispozitiv recent a fost Tab S5e. Tot așa, 5,5-5,6 mm grosime, a fost un dispozitiv la fel de sexy. Dar n-am mai văzut de mult un telefon atât de subțire. Este vorba despre Xiaomi 11 Lite 5G NE. NE fiind de la New, pentru că este un model mai recent, în ciuda faptului că Xiaomi are deja o versiune 4G și o versiune 5G a aceluiași model. Trebuie să fac acest lucru cu acces ușor la aplicațiile pe care le folosești mai des. Gata, acum mă simt mai bine. Sub capacul cutiei nu avem nimic. Mai departe, un plic. Telefonul în sine l-am desfăcut, l-am testat și de aceea nu mai are folia pe el. Cablu Type-A, Type-C, adaptor de priză, 33 de W. De când n-am mai văzut așa ceva în pachet. Este un adaptor de la Type-C la jack de 3,5. Papeteria aferentă, o folie de plastic, iar în final aici avem una bucată husă de silicon, o husă transparentă, husă clasică, designed by Xiaomi, și nu avem acel flaps pentru protejarea mufei. Iar acum să dăm totul la o parte și să ne îndreptăm atenția către telefonul în sine. Uite cât de subțirel este. 6,8 mm și cântărește undeva la 159 de grame, aproximativ 159 de grame. Un sandwich de sticlă pe față, pe spate, cu o ramă de aluminiu. O construcție simplistă, aș putea spune. Ce-mi place, că pe spate, dincolo de sticlă, acest finisaj împiedică amprentele să fie vizibile. Ceea ce îmi place foarte mult. Oricât ai pune degetele pe spatele telefonului, nu se văd la absolut niciun unghi. Evident, ele sunt acolo, dar ajută foarte mult această culoare. Din păcate, finisajul este valabil doar pentru culoarea alb. Celelalte culori sunt un fel de roz, bleu și, evident, negru spre gri. USB Type-C, gaura pentru microfon, grila difuzorului și m-ați certat că nu vă mai arăt sertarele. Este un sertar hibrid, slotul pentru SIM-ul 1, iar pe spate avem slot pentru SIM și slot pentru cartela micro SD. Pe rama din dreapta avem butonul de power ce încorporează senzorul de amprentă, deasupra volum plus și volum minus, iar pe partea din stânga avem o ramă curată. În partea superioară avem blaster infraroșu și gaura pentru microfonul secundar. Pe spate nu avem absolut nimic în afară de brandingul Xiaomi și în final avem și acest camera bump care pare a fi împrumutat de la fratele mai mare, Mi 11. Acum că am vorbit despre exteriorul telefonului, hai să vorbim și despre interiorul acestuia. Din fabrică vine cu ultima versiune de Android și anume 11, iar peste Xiaomi au pus skin-ul lor MIUI 12.5.3, versiunea globală stabilă. Avem 128 de GB spațiu de stocare intern și 6 GB
RAM. De asemenea, există și varianta cu 8 GB RAM în versiuni de 128 sau 256 de GB spațiu de stocare intern. Pe partea de procesor, ei bine, avem un Snapdragon 778G pe 6 nanometri ce s-a descurcat destul de bine în testele sintetice pentru un chipset mid-range. 781 de puncte în single core și 2847 de puncte în multicore. Telefonul are performanță suficientă pentru sarcinile zilnice, apeluri, mesaje, stat pe Netflix, stat pe YouTube și scroll pe rețelele de socializare. În ceea ce privește experiența, ei bine, este clasică Xiaomi. Putem opta pentru o interfață unde toate aplicațiile sunt vărsate pe home screen sau putem avea și un sertar pentru aplicații unde putem da scroll. Am observat că pe acest telefon, în mod particular, nu știu de ce, dar iconițele sunt pufoase. Orice setare ai aduce asupra fontului și asupra zoomului pentru ecran, anumite iconițe vor fi pufoase, parcă nu sunt randate la rezoluția corespunzătoare. Dar, ca să știți, nu este problemă cu ecranul în sine, pentru că nu are o rezoluție foarte bună sau o densitate foarte bună, este un bug software, cel mai probabil, care randează aceste iconițe nu la o rezoluție optimă. În ceea ce privește gaming-ul, clar am testat și PUBG, dar evident așteptările nu pot fi foarte ridicate pentru acest procesor. Pe partea cealaltă, jocul a rulat destul de bine și poți avea o sesiune de gaming pe drum sau acasă atunci când te plictisești. Mergem mai departe către departamentul camere. 3 la un număr, senzorul principal este de 64 de megapixeli, senzorul secundar 8 megapixeli cu lentilă ultra-wide și în final avem și o cameră de 5 megapixeli cu lentilă macro și autofocus. În ceea ce privește calitatea, am mici dubii, pentru că n-am mai văzut de mult un astfel de comportament al unei camere de pe un telefon mobil, mai ales la Xiaomi. Ce se întâmplă? În momentul în care îndrepți aparatul către subiect, faci focusul pe subiect, în preview imaginea este clară, dar apoi, după ce declanșezi, imaginea este blurată la colțurile sau pe marginile subiectului, ceea ce mi se pare destul de ciudat, având în vedere că majoritatea telefoanelor folosesc o modalitate software de procesare a imaginii. Ori varianta mea de review are o mică problemă software, ori software-ul în sine are un bug și cel mai probabil se va repara cu un următor update. Pe partea cealaltă, experiența foto este similară cu celelalte telefoane de la Xiaomi. Din punct de vedere al culorilor, nu am absolut nimic de comentat. Telefonul se descurcă foarte bine atunci când vine vorba de făcut expunerea automat și selectat balansul de alb. În plus, avem controale pentru toate lentilele manuale și funcția de autofocus pentru camera macro. Din nou, mi se pare un plus față de restul telefoanelor ce au implementată această lentilă. Camera pentru selfie este de 20 de megapixeli, suficientă pentru selfie-uri, rețele de socializare și apeluri video. Aș trece personal fotografia printr-un soft de editare al culorilor, dar nimic grav, fotografia în sine poate fi utilizată ca atare fără absolut nicio problemă. Telefonul poate să filmeze maximum 4K 30 de cadre pe secundă, iar stabilizarea este realizată electronic. Mai departe vorbim despre conectivitate și autonomie. Telefonul vine cu Wi-Fi 6, Bluetooth 5.2, blaster infraroșu, USB Type-C 2.0 cu suport pentru OTG și în final, evident, 5G pentru că este și în numele său. Pe partea de autonomie avem un acumulator de 4250 de mAh ce se încarcă fast la 33 de W. Nu am avut probleme cu autonomia, m-a ținut o zi de utilizare mixtă, medie spre agresivă, adică m-am uitat pe YouTube, am stat pe internet, am dat scroll pe diferite pagini web și puțin rețele de socializare. Așadar, nu am de ce să mă plâng, din punctul acesta de vedere ar putea să te țină o zi departe de priză fără absolut nicio problemă. La capitolul multimedia avem două difuzoare, unul la bază și unul deasupra
la casca pentru apeluri. Îmi place sunetul, este puternic, este tare, dar basul nu este atât de bine definit ca pe celelalte telefoane de la Xiaomi din zona high-end sau flagship. Cu toate acestea, apreciez că în zona mid-range există în sfârșit difuzoare stereo, pentru că nu mi se mai pare un avans tehnologic atât de mare cât să coste foarte mult să fie implementat. Bun, este unul dintre cele mai subțiri telefoane pe care am pus mâna anul acesta și îmi place acest lucru pentru că atunci când îl ții în pantalon nu ți iese în evidență ca restul modelelor de pe piață. Este slim, light, subțire și chiar și așa, în această variantă albă, personal l-aș cumpăra dacă nu aș avea un telefon mobil pentru că rezistă la amprente. Așadar, nu am de ce să mă plâng. Vreau să aud părerea voastră, iar până data viitoare știți ce aveți de făcut. Nu uitați să verificați descrierea pentru linkuri utile și prețuri actualizate și dați-vă cu părerea despre acest telefon în secțiunea de comentarii de mai jos. Salut!